Cel de-al treilea video vine în ajutorul studenților pentru a înțelege mai bine sursele de proveniență, proprietățile și efectele poluanților organici persistenți asupra mediului și sănătății umane. Pesticidele și substanțele chimice industriale sunt produse în mod intenționat pentru diverse activități antropogenice. Astfel pot fi utilizate în agricultură, ca și materii prime pentru obținere de policlorură de vinil, solvenți, pesticide, compuși chimici speciali, medicamente. În urma proceselor industriale rezultă și produse toxice, nedorite, cum sunt dioxinele și furanii, care pot proveni din arderea incompletă, din procesele termice, din procesele industriale care implică compuși clorurați, din procesele naturale, de exemplu din erupțiile vulcanice. Un exemplu de catastrofă ecologică cu obținerea de dioxine, furani, compuși organici volatili este arderea unei rafinării, când toți poluanții rezultați ajung în aer, în apă și în sol, afectând atât mediul cât și sănătatea oamenilor. Principalele surse de poluanți organici persistenți sunt industria, deșeurile rezultate, traficul și agricultura. Din aceste patru importante surse, poluanții organici persistenți ajung în aer, ajung în apă, respectiv în depozitele de deșeuri. Datorită proprietății de a fi semivolatile, pot fi transportate la distanțe lungi prin intermediul aerului și al apei, a ploii, a zăpezii, iar particulele sunt duse cu ajutorul vântului. Din această cauză, toți poluanții organici persistenți pot ajunge în apă, respectiv în sol, afectând în mod grav tot lanțul trofic. Principalele proprietăți ale poluanților organici persistenți sunt 1. Persistența, care reprezintă durata de timp în care un compus va rămâne în mediu înainte ca el să fie distrus sau degradat în alți compuși mai puțin periculoși. Poluanții organici persistenți, cu persistență foarte mare în mediu, sunt considerați cei care au timpul de înjumătățire mai mare de 6 luni. A doua proprietate este disiparea sau dispariția unei substanțe în mediu și este o combinație a cel puțin două procese, degradarea și mobilitatea substanței. Lipofilicitatea reprezintă tendința poluanților organici persistenți să se dizolve preferențial în grăsimi sau lipide, respectiv nu în apă. Lipoficilitatea ridicată determină bioconcentrarea poluanților organici persistenți în mediul înconjurător. În organismele vii, combinată cu persistența în mediu și rezistența la degradare biologică, lipofilicitatea contribuie la procesul de biomagnificare a poluanților organici persistenți prin lanțul trofic. Cea de-a patra proprietate a poluanților organici persistenți este semivolatilitatea,
O proprietate importantă a poluanților organici persistenți care le conferă un grad de mobilitate în atmosferă suficient ca să permită unor cantități relativ mari să intre în atmosferă și să fie transportate pe distanțe mari. Cea de-a cincea proprietate este biodisponibilitatea, reprezintă proporția din concentrația totală a unui compus chimic care poate fi preluată de un organism și este controlată de o combinație de proprietăți chimice ale compusului, incluzând mediul ambiental și proprietățile morfologice, biochimice și psihologice ale organismului. Proprietățile 6 și 8 sunt cele despre care am mai discutat, toxicitatea acestor poluanți care afectează mediul, sănătatea organismelor animale și umane, posibilitatea de a fi transportate pe distanțe lungi, respectiv bioacumularea lor, datorită faptului că sunt foarte solubile în grăsimi, se bioacumulează în organisme. Exemple de efecte ale poluanților organici persistenți: perturbă sistemul reproductiv și produce malformații, sensibilizează sistemul imunitar, alterează funcțiile enzimelor din ficat și crește riscul apariției de tumori. Astfel, mamiferele sunt afectate din punct de vedere al reproducerii și al sistemului imunitar. Păsările, ouăle de șarpe și embrionii sunt alterați. Reptilele, numărul de aligatori scade. La pești este alterat sistemul reproducător. La melci, aceștia se masculinizează, ceea ce produce o descreștere